Bună! Ce facem cu narcisiștii? Cu soții sau cu soțiile care sunt narcisiști? E o mare problemă. Aceștia atacă emoțional, psihic, cum pot ei, pe toate părțile. Orice ai face, nimic nu este bine. Nu-și fac timp pentru tine și tot dau vina pe tine. Tu ești vinovatul, nu ei. Niciodată nu vor fi ei vinovați. Atenție mare! Eliberați-vă de ei, așa cum și eu ar trebui să fac și voi face într-un final. Aveți grijă de voi. Și dacă în căsnicie începutul a fost unul mirific, unul de poveste, cu romantism, ceva ce doar în filme ați văzut, și treptat s-a schimbat totul, este narcisist, deși el nu recunoaște și nici măcar nu vrea să știe ce înseamnă narcisist, pentru că refuză orice fel de vină. Toată vina ți aparține. Și încă ceva, un narcisist nu poate fi educat sau reeducat. Nu. Ceea ce el știe, aia va face. Și ce a făcut înainte de tine, aia va face în continuare. Așa cum a făcut sau face cu tine, a făcut și cu ceilalți sau cu celelalte. Nimic nu-l poate schimba și nimeni nu-l poate schimba. Dragostea pentru bani, timpul cu altă lume, cu oamenii din exteriorul familiei pe care îl petrece frumos, pare un om bine pus la punct, da? Sociabil, prietenos. În schimb, în casă, cum este în casă? Voi ar trebui să știți, nu? Care treceți prin lucrurile astea. Când intră în casă, este un mediocru, ca să nu-l numim altfel, nu? El face de toate, tu nu faci nimic. Sau ea face de toate, tu nimic. Doar el face lucrurile bune, așa vede el în mintea lui. Și oricât ai încercat să explici, tot nu poate pricepe și nici percepe anumite lucruri. Nu le poate digera.